Salutare tuturor și bine v-ați găsit la primul meu episod, nu ușor. Astăzi reacționăm la piesa Stop la bani. Hai să începem. Mi-a pus stop la bani, aolo, fă, ce porniste, ce cel în limbă. Întrunesc clasie, nu mă plimbă, deci port Krishna, relimită. Că am pus stop la bani, aolo, fă, pune mâna pe mine, ai fără frică. Se agită, crede că nu pică, deci port Krishna, relimită. Fata lui tati știe mersul, știe stilul. Când mergem la shopping se închide magazinul. E care pe care după mine curge vinul. Sunt curios cu care o să semene copilul. N-am cum să nu vreau să nu te vreau. N-am cum să nu stau dacă îți dau. N-am cum să nu vreau să nu te vreau. N-am cum să nu stau dacă îți dau. Sunt la tine în oraș. Dacă-i fraierul cu tine zi să facă pași. Sex, băutură, golăneală, gen de caș. Greșeala vieții tale dacă vrei să nu te lași. Piele de caramel, geanta cu Chanel, Tiffany pe e-mail. Tatuaje sub piel. Scrie Sebi Monșel. Să mai vorbim și pe trio la care are microfonul. Aolo, fă, ce pornistă, cer cel în limbă. Întrunesc clasie, nu mă plimbă. Deci port Krishna, relimită. Că am pus stop la bani. Aolo, fă, pune mâna pe mine, ai fără frică. Se agită, crede că nu pică. Deci port Krishna, relimită. Am niște jargane care se tomăresc în timp. Am prea multe nevoi să nu știu pe care s-o plimb. Am niște bani și se multiplică, nu-i țin în zi. Bloc cu bani și femei pe noi în orice anotimp. N-am pic de sentimente, nu pot să mă abțin, dau într-o zi mai multe fete. Nu cu sare pâri, avere cu nave regrete. Îmi pune piedici, nu picând, tot rămân în ghete. Petrece, într-o zi cântece. Sparge șampani în cluburi de când de 70 de benzi. Petrece, trage, nu vrea să pleci. Te ține în calde cu șampania la rece. Nu știu, dacă n-ai muncit, cum să iei bani de la mine? Ai ceva la cap? Cum să iei bani de la mine dacă n-ai muncit nimic tu? Ai stat acasă. Cum să iei bani? Că tu iei bani degeaba, fără muncă? Cine mi-a să Mi-a pus stop la bani, aolo, fă, ce pornistă, ce cel în limbă. Întrunesc clasie, nu mă plimbă. Deci port Krishna, relimită. Că am pus stop la bani, aolo, fă, pune mâna pe mine, ai fără frică. Se agită, crede că nu pică. Deci port Krishna, relimită. Mă uit pe această piesă. Această piesă. Fata nu se arată asta. Nu se arată. 8 din 10. M-am pupat cu unul. O să vă mai... Ne mai auzim. Pa!